Care este cel mai lung fluviu din lume? Răspuns corect B. Fluviul Amazon. Ce element chimic are simbolul Au? Răspuns corect C. Aur. Cine a compus Sinfonia a noua? Răspuns corect C. Ce țară a găzduit Jocurile Olimpice de vară în 2008? Răspuns corect B. China. Cine a scris romanul Mândrie și prejudecată? Răspunsul corect C.